Hei, astăzi ne aruncăm într-un alt caz cu adevărat tulburător. Dacă vrei să-mi susții canalul, abonează-te și rămâi activ. Ajutorul tău este fundamental și ți-aș fi extrem de recunoscător. Să începem! Dependența este adesea legată de comportamente destructive, dictate de încercarea de a scăpa de realitate prin alterarea stării mentale. Există două tipuri principale de dependență, chimică și nechimică. Dependența chimică apare atunci când o persoană dezvoltă o legătură nesănătoasă cu anumite substanțe, cum ar fi alcoolul, drogurile sau medicamentele eliberate pe bază de rețetă. Acest tip de dependență se dezvoltă treptat, influențat de diversi factori, printre care probleme familiale, relații dificile, tulburări psihologice sau traume emoționale. Povestea unui tânăr model, regina frumuseții și absolventă de medicină, s-a dovedit a fi mult mai complexă decât părea inițial. Câștigătoarea concursului Miss Maryland a fost găsită inconștientă în casa iubitului ei și a fost imediat evident că cauza morții a fost o supradoză de substanță controlată. Cu toate acestea, cazul s-a dovedit departe de a fi simplu. Împrejurările din jurul finalului său tragic au ridicat numeroase întrebări. Familia lui Sarah a fost nevoită să ia lucrurile în propriile mâini și să facă eforturi pentru o anchetă, deoarece oamenii legii au arătat puțină urgență în clarificarea faptelor. Fără intervenția lor, făptuitorul ar fi rămas nepedepsit. Sarah Jane Harris s-a născut pe 5 decembrie 1996 în Rockville, comitatul Montgomery, Maryland. Era cea mai mică dintre cei 4 frați, într-o familie iubitoare și unită, formată din părinții Tina Lynn și Mark Harris. Ea a crescut alături de surorile ei mai mari, Victoria și Rachel, și de fratele ei, Christopher. Din copilărie, Sarah a fost independentă și ambițioasă. La școală a excelat, dând dovadă de o aptitudine deosebită pentru biologie și anatomie. În timpul adolescenței, a decis ferm să urmeze o carieră medicală. Profesorii ei au considerat-o o adevărată minune și i-au prezis un viitor strălucit. Limbile străine i-au venit, de asemenea, firesc. A învățat rapid franceza și spaniola, devenind fluent în ambele. Hotărâtă să fie independentă, la 14 ani, și-a găsit primul loc de muncă ca asistent de vânzări într-un mare magazin local de jucării. Ea a distrat copii îmbrăcându-se ca prințese Disney și alte personaje din basme. În acea perioadă, un cercetător de talente în modă i-a observat frumusețea extraordinară și i-a sugerat să urmeze o carieră ca model. Sarah a acceptat și așa a început aventura ei în sistemul modei. Datorită aspectului său fermecător și siluetei impecabile, a primit în mod regulat oferte pentru ședințe foto și a semnat mai multe contracte de publicitate. Cu toate acestea, în ciuda succesului în creștere în lumea modei, nu a renunțat niciodată la visul ei de a deveni medic. A continuat să studieze din greu, evaluând cele mai bune universități pentru a-și continua educația. Prietenii și cunoștințele au descris-o ca pe o fată sociabilă, veselă și plină de viață. Interesele sale au variat de la pictură la muzică, de la călătorii la dans. Deși a fost admirată de mulți, a rămas concentrată pe studii și muncă, rare ori întâlnindu-se. În 2020, la vârsta de 23 de ani, Sarah a câștigat concursul de frumusețe din statul său, luând titlul și coroana Miss Maryland. Pe atunci era aproape de absolvire și obținuse un stagiu de practică la o prestigioasă clinică stomatologică privată. Părea să aibă totul: inteligență, frumusețe și un viitor promițător. Totuși, ceva a mers prost. Sora mai mare a lui Sarah, Rachel, cu care a avut o legătură specială, a dezvăluit anchetatorilor detalii despre care multe persoane apropiate ei nu știau complet. S-a dovedit că deja la vârsta de 14 ani, tocmai când începuse să lucreze și să câștige primii bani, Sarah începuse în secret să experimenteze cu diverse substanțe. Inițial, acestea erau medicamente fără prescripție medicală, găsite în dulapul cu medicamente de acasă. Luate în doze mari sau amestecate împreună, i-au dat senzații noi și necunoscute. Aproximativ în același timp, ea a început să iasă cu un grup de prieteni mai în vârstă și mai dezamăgiți, care au ajutat-o să obțină medicamente mai puternice pe bază de rețetă. Pe măsură ce timpul a trecut, Sarah a dezvoltat tulburări de anxietate și primele semne de dependență. A suferit de insomnie, coșmaruri recurente și episoade depresive. În ciuda acestor dificultăți, a continuat să exceleze în studii și muncă. Singura persoană care știa de problema ei era una dintre surorile ei, care promisese că va păstra secretul de la mama lor.
Din păcate, acea tăcere s-ar dovedi fatală, ducând la o tragedie devastatoare. La 18 ani însă, familia lui Sarah a insistat să vadă un psihiatru. Cei dragi erau din ce în ce mai preocupați de schimbările ei de dispoziție. Într-o clipă râdea cu poftă, în următorul izbucnește în plâns sau deveni irascibilă și agresivă. Comportamentul lui a fost îngrijorător, dar mama lui nu a bănuit niciodată că folosea substanțe controlate. El și-a atribuit starea emoțională stresului și oboselii. După o serie de evaluări medicale și consultații cu specialiști, Sarah a primit un diagnostic oficial de tulburare bipolară. Medicii i-au prescris medicamente pentru a ajuta la stabilizarea stării ei. Inițial, ea a urmat recomandările medicilor, dar apoi încetarea utilizării substanțelor mai puternice cu care se obișnuise nu a făcut decât să-și agraveze dependența, care a continuat să se agraveze. În 2018, pe când era încă studentă, Sarah a participat la un festival de muzică rock într-un stat vecin cu prietenii ei. Acolo a cunoscut un tânăr pe nume Henry Peterson și a simțit imediat o legătură profundă cu el. Atracția a fost reciprocă, iar după ce au petrecut timp împreună, au făcut schimb de numere de telefon, hotărând să rămână în legătură. În ciuda frumuseții și popularității ei extraordinare, Sarah avea puțină experiență în relațiile romantice, iar legătura ei cu Henry a devenit prima ei dragoste adevărată. Era cu aproape 7 ani mai mare decât ea, dar diferența de vârstă nu părea să fie un obstacol pentru niciunul dintre ei. Împărtășeau multe interese comune, aveau mereu despre ce să vorbească și se bucurau de compania celuilalt. Cu toate acestea, a existat o problemă. Trăiau la aproape 10 ore una de cealaltă. Henry a fost un muzician care a cântat într-o trupă rock și a făcut turnee frecvent prin țară, în timp ce Sarah nu și-a putut părăsi studiile și munca. Deci, s-au văzut doar în rare ocazii. Ori de câte ori a fost posibil, Henry a călătorit să o întâlnească, chiar dacă doar pentru câteva zile, dar cu timpul distanța și întâlnirile sporadice au început să afecteze relația lor. O vreme, au continuat să păstreze legătura prin apeluri telefonice și rețelele de socializare, făcându-și planuri pentru un viitor împreună, chiar și luând în considerare întemeierea unei familii. Cu toate acestea, după aproximativ 1 an și jumătate, au decis să se despartă. Henry a fost cel care a luat inițiativa, îngrijorat de schimbările constante ale dispoziției lui Sarah și de dificultățile sale cu dependența. Henry a recunoscut ulterior că încă mai avea sentimente puternice pentru Sarah, dar nu și-a putut imagina un viitor într-o relație la distanță, mai ales având în vedere dificultățile cu care se confrunta. Au continuat să vorbească și el a susținut-o, cât a putut de bine. Sarah știa că se putea baza oricând pe el să vorbească cu ea sau să-i ceară ajutor, iar el nu o va refuza niciodată. În 2020, Sarah a mers la o clinică stomatologică privată pentru a-și îndepărta molarii de minte, ceea ce îi provoca un disconfort considerabil. Operația a fost complexă și a necesitat mai multe vizite pentru a fi efectuată corect. Ea a avut noroc să fie tratată de proprietarul clinicii, Dr. James Ryan, o întâlnire care s-a dovedit a fi o oportunitate rară, deoarece calendarul lui era de obicei rezervat cu luni înainte. În timpul tratamentului, Sarah i-a menționat medicului că studiază medicina și caută un stagiu. Fără ezitare, Ryan i-a oferit un post de asistent cu jumătate de normă în clinica sa. După câteva gânduri, Sarah a fost de acord, crezând că lucrul într-un cabinet stomatologic atât de renumit este punctul de plecare ideal pentru cariera ei. De la bun început, Dr. Ryan a fost foarte grijuliu și atent, chiar și atunci când Sarah era încă doar pacienta lui. El a sunat-o personal pentru a-i verifica starea de sănătate, întrebând-o cum se simte și amintindu-i de viitoarele întâlniri. Sarah a apreciat această atenție, a avut încredere în James și l-a respectat ca profesionist. La scurt timp după ce Sarah a început să lucreze la clinică, Dr. Ryan a început să dea semne evidente de interes personal pentru ea. El a complimentat-o și a cerut-o să iasă des. La început, tânărul asistent nu a avut nicio intenție să-și facă schimbul, deoarece avea aproape de 2 ori vârsta ei. Cu toate acestea, în câteva luni, relația lor profesională s-a transformat în ceva mai personal. La începutul lui, au decis să locuiască împreună, mutându-se în casa luxoasă a lui James. La acea vreme, Dr. Ryan avea 47 de ani, era divorțat și avea 3 copii adulți dintr-o căsătorie anterioară, precum și un fiu tânăr dintr-o relație scurtă cu un fost angajat al clinicii sale. Era un bărbat bogat, încrezător,
care a asigurat pentru fostul său partener și fiul lor, precum și pentru a-și întreține copiii mai mari, acoperindu-le școlarizarea la facultate, la instituții prestigioase. Cunoscut pentru că este fermecător și generos, Ryan avea o reputație de adevărat Don Juan, capabil să cortejeze femeile cu daruri generoase și gesturi mărețe. Clinica sa a fost una dintre cele mai renumite și căutate din județul Montgomery, cunoscută nu numai pentru furnizarea de îngrijiri stomatologice de top, ci și pentru utilizarea tehnologiei de ultimă oră în tratamente și proceduri cosmetice. Serviciile sale, deși costisitoare, nu i-au descurajat pe pacienți, iar reputația sa impecabilă a asigurat o cerere constantă. Când Sarah a început să se întâlnească cu Dr. James Ryan, prietenii ei au invidiat-o. Păreau potrivirea perfectă. El a umplut-o cu cadouri scumpe, a plătit pentru vacanțe de lux la stațiune, nu numai pentru ea, ci și pentru familia ei, și i-a cumpărat o mașină de lux. După ce a început relația lor, Sarah a început să petreacă din ce în ce mai puțin timp la clinică, dar a continuat să-și primească salariul. S-a bucurat de viață, de călătorie, de cumpărături și de timpul liber, până când o tragedie teribilă i-a încheiat brusc existența. Și odată cu acea tragedie au venit revelații șocante pe care nimeni nu le prevăzuse. În dimineața zilei de 26 ianuarie 2022, în jurul orei 6 dimineața, un bărbat îngrijorat a sunat la 911, raportând că iubita lui era inconștientă și probabil a făcut o supradoză. Apelantul s-a identificat drept Dr. James Ryan, declarând că a încercat să o resusciteze. James făcea RCP, dar eforturile lui au fost în zadar. El a implorat paramedicii să sosească cât mai repede posibil, continuând să încerce să o resusciteze pe Sarah. Salvatorii au sosit în câteva minute, dar din păcate nu se mai putea face nimic. Sarah murise cu câteva ore mai devreme. Trupul ei a fost găsit întins pe podeaua sufrageriei, fără semne vizibile de rănire sau traumatisme, dar arătând extrem de subțire și fragil. James, vizibil tulburat și în lacrimi, a repetat de mai multe ori că partenerul său a supradozat, deși nu era clar cum s-a întâmplat. Anchetatorii au luat în considerare 3 explicații posibile: autovătămare, o supradoză accidentală sau omucidere. Cu toate acestea, această din urmă ipoteză a fost rapid eliminată, deoarece nu existau semne de răni sau de luptă. Totul indica că Sarah luase singură o doză letală de substanțe puternice. Potrivit relatării lui James, cu o seară înainte de tragedie, el și Sarah stătuseră până târziu să se uite la un film. Pe la miezul nopții, Sarah i-a spus că trebuie să se trezească devreme pentru muncă și că se duce să doarmă. James a urcat la etaj să se culce, dar Sarah i-a spus că vrea să termine filmul și că îi se va alătura mai târziu. La 5:30 dimineața, James s-a trezit și a observat că Sarah încă nu era în pat. Îngrijorat, a coborât să o verifice și a găsit-o întinsă pe podea lângă canapea. Nu respira și din gură îi ieșea spumă albă. Fiind profesionist medical, James s-a repezit în ajutorul ei, a întors-o pe partea ei, i-a eliberat căile respiratorii și a început să efectueze RCP timp de aproape 15 minute. În ciuda eforturilor lui, nu putea face nimic. Dându-și seama că încercările sale au fost în zadar, a cerut ajutor. Potrivit lui Ryan, este posibil ca Sarah să fi luat o doză mare de anestezic puternic, amestecat cu alte medicamente, care a dus la insuficiență cardiacă. El a recunoscut că Sarah lua droguri de la clinica lui pentru uz personal de ceva timp și, deși știa acest lucru, nu a raportat-o pentru a evita problemele legale. James a spus că a făcut tot ce a putut pentru a-și ajuta partenerul să depășească dependența ei. Acasă, i-a dat picături AI pentru a o detoxifica, a-i reduce intoxicația și a preveni deshidratarea. Între timp, el căuta specialiști pentru un program de reabilitare, încercând să păstreze totul cât mai privat. Ryan a spus că a descoperit dependența lui Sarah la scurt timp după ce s-a mutat cu el. Într-o seară, o surprinsese în timp ce ea își injecta o doză intravenoasă. Sarah i-a explicat că, în adolescență, s-a luptat cu tulburarea bipolară, anxietatea și depresia și că administrarea de medicamente a fost singurul lucru care a păstrat-o sănătoasă și de o criză completă. Declarațiile lui Ryan păreau convingătoare, iar rapoartele toxicologice au confirmat că Sarah murise din cauza unei combinații letale de mai multe substanțe puternice. Autopsia nu a evidențiat niciun semn de răni sau traume, dar venele ei erau puternic cicatrici, ceea ce indică utilizarea intravenoasă prelungită. În plus, Sarah părea extrem de subponderală și fragilă, cântărind doar 70 de lire sterline în momentul morții ei. În aceeași dimineață, mama lui Sarah, Tina,
A fost informată despre tragedie și i s-au dat detalii despre povestea lui James. Cu toate acestea, încă de la început, Tina a spus clar că nu crede niciun cuvânt spus de James. Ea i-a fost ostilă, acuzându-l imediat pentru moartea fiicei sale. Ea a susținut că a avut întotdeauna un sentiment rău despre el, simțind ceva amenințător. Copleșită de durere, Tina a povestit versiunea ei a evenimentelor, care diferă semnificativ de cea a lui James. Potrivit Tinei, Sarah nu-l iubise niciodată cu adevărat pe Ryan. Dimpotrivă, o urmărise fără milă, folosind diverse mijloace pentru a o cuceri și, în cele din urmă, să o facă dependentă de el. Tina și-a amintit că, cu 2 ani mai devreme, Sarah venise la clinica lui Ryan pentru a-și scoate molarii de minte, la recomandarea unei prietene. În timpul primei întâlniri, medicul nu și-a manifestat interes doar ca medic, ci și ca bărbat. A început să o sune zilnic, să-i trimită mesaje și să-i spună că este atras de ea. Când James a descoperit că Sarah caută un stagiu, i-a oferit imediat un post la clinica lui, cu un salariu generos și posibilitatea de a lucra sub supravegherea sa. Sarah a acceptat cu entuziasm și, după câteva săptămâni, și-a început munca de asistentă. Tina a simțit ceva ciudat încă de la început și s-a opus ferm relației fiicei sale cu un bărbat mai în vârstă. A încercat să vorbească serios cu Sarah despre asta, dar a minimizat-o, asigurând-o că relația lor este pur profesională. Cu toate acestea, interacțiunile dintre cei doi s-au dezvoltat curând într-o prietenie strânsă, chiar dacă Sarah a continuat să nege orice implicare romantică. Pe măsură ce se apropia Revelionul 2021, Ryan a invitat-o pe Sarah la un restaurant exclusivist și i-a oferit un inel cu diamante care valorează o mică avere. În acea seară, el și-a mărturisit dragostea și i-a cerut să devină partenerul lui, sugerându-i să se mute împreună. Până în acel moment, el îi făcuse cadouri scumpe, dar aceasta a fost prima dată când și-a exprimat deschis sentimentele. Sarah a fost de acord și doar o lună mai târziu s-au mutat împreună. I-a dăruit un Mitsubishi Prius de lux. Tina, totuși, simțea că James cumpără afecțiunea fiicei ei, împingând-o cu cadouri scumpe și împlinindu-i fiecare dorință, dar, în adâncul sufletului, Sarah nu avea sentimente reale pentru el. Nu numai că a acoperit cheltuielile personale ale Sarei, dar a dus-o și pe ea, pe Tina și pe fiicele ei în vacanță de mai multe ori. Generozitatea lui James îi păcălise familia, făcându-i să creadă că dragostea lui era autentică și le lăsase garda jos. Nu a trecut mult până când Dr. Ryan a descoperit o altă slăbiciune a lui Sarah, dependența ei de substanțe controlate. A început să observe că unele medicamente dispar din clinică, iar când a descoperit în sfârșit că Sarah le ia, nu a denunțat-o autorităților, ci a decis să ignore situația. Sarah, la rândul ei, l-a amenințat că îl va părăsi dacă îi întrerupe aprovizionarea cu medicamente și, în loc să riște să o piardă, James a ales să închidă ochii. Mama lui Sarah era convinsă că James a fost cel care și-a prezentat fiicei narcotice injectabile. El și-a amintit, de asemenea, de o conversație tulburătoare care a avut loc în timpul unei călătorii în Hawaii. Într-o seară, după ce a băut prea mult, James i-a mărturisit că a văzut-o pentru prima dată pe Sarah cu ani în urmă, într-un magazin de jucării, îmbrăcată în prințesă, în timp ce ea îl însoțea cu copiii lui. Sarah avea doar 15 ani la acea vreme, iar James fusese deja uimit de frumusețea ei. Potrivit Tiny, Ryan fusese obsedat de fiica lui de atunci și făcuse totul pentru a o ține aproape. Autoritățile nu au efectuat o percheziție amănunțită a casei lui James Ryan, ci doar o inspecție superficială. Rezultatele păreau să confirme versiunea lui Ryan. Medicamentele eliberate pe bază de rețetă au fost găsite în poșeta lui Sarah, în sertarul ei de noptiere și chiar în mașina ei. În toată casa, anchetatorii au găsit de asemenea ambalaje pentru seringi folosite, garouri și sticle de soluție intravenoasă, susținând și mai mult teoria conform căreia Sarah a folosit substanțe pe o perioadă îndelungată. Lângă corpul lui Sarah au fost găsite fiole și fiole goale, iar ulterior au fost detectate urme ale acestor substanțe în sistemul ei. Sarah părea să fi autoadministrat medicamentele cu puțin timp înainte de moartea ei. Această combinație de medicamente a fost cauza morții sale premature. Anchetatorii au mai găsit pe telefonul lui Sarah mesaje de la fostul ei iubit Henry, cu care ea a rămas în contact. În mesajele sale finale, Sarah i-a dat încredere în depresia ei și a dat de înțeles că este aproape de a lua o decizie pentru a-și pune capăt suferinței.
Anchetatorii au interpretat acest lucru ca un semn clar că Sarah se gândește la sinucidere și au concluzionat că a acționat în baza acelei decizii. Nu au fost depuse acuzații penale, casa lui Ryan nu a fost desemnată ca loc de crimă, iar James a fost eliberat fără consecințe legale, deoarece autoritățile nu au găsit nicio dovadă de faptă greșită din partea lui. Drept urmare, lucrurile personale ale Sarei, inclusiv telefonul și laptopul ei, nu au fost confiscate pentru examinare ulterioară. Familia lui Sarah, însă, nu a acceptat concluziile anchetei și a continuat să-l considere responsabil pe doctorul James Ryan pentru soarta tragică a fiicei lor. Ei credeau că forțele de ordine au lăsat un bărbat vinovat să iasă în libertate și se temeau că nu va fi niciodată tras la răspundere. Hotărâte să caute dreptate, mama și surorile lui Sarah au decis să demareze propria lor anchetă independentă pentru a descoperi adevărul. Tina s-a întors la secția de poliție pentru a oferi mărturii suplimentare. Ea a spus că, după ce fiica ei s-a mutat cu Ryan, a suferit o transformare drastică atât fizic cât și comportamental. Potrivit mamei ei, până în vara anului 2021, Sarah a slăbit o cantitate semnificativă. Deși fusese întotdeauna slabă, acum părea vizibil fragilă și bolnavă. În octombrie, James a luat-o pe Sarah și mama ei în vacanță în Florida. În timpul călătoriei, Tina a observat că, în ciuda vremii calde, fiica ei a insistat să poarte rochii cu mâneci lungi, ceea ce i s-a părut ciudat. La câteva zile după ce s-a întors, Sarah și-a sunat mama, vorbind cu o voce confuză, de parcă ar fi fost în transă. Alarmată, Tina s-a repezit la casa lui Ryan și a găsit-o pe Sarah abia conștientă. Atunci a observat pentru prima dată urme de injecție pe brațele fiicei sale. Tina a fotografiat fiolele și fiolele goale împrăștiate prin casă, convinsă că James a jucat un rol în consumul de substanțe al lui Sarah. Ea a vrut să-l denunte, dar Sarah a implorat-o să nu facă, asigurând-o că totul era sub control și că James încerca să o ajute. Pentru a-și liniști mama, Sarah a fost de acord să se mute înapoi cu ea. Cu toate acestea, câteva zile mai târziu, s-a întors la Ryan. Pe 13 decembrie, situația s-a repetat. Sarah și-a sunat din nou mama, într-o stare dezorientată, vorbind incoerent. Tina s-a repezit la Ryan și a găsit o scenă și mai tulburătoare. Sarah slăbise atât de mult încât era la niveluri periculos de scăzute. Brațele îi erau acoperite de urme de injecție, iar lângă canapeaua pe care zăcea era un suport apă, cu fiole și fiole împrăștiate pe podea, care conțineau substanțe necunoscute. Din nou, Tina nu a putut să sune la 911 sau să anunțe autoritățile, deoarece i s-a spus că Sarah tocmai a primit tratament intravenos pentru deshidratare. Tina a vrut să-și ia fiica acasă cu ea, dar Sarah a amenințat că va întrerupe orice contact cu familia ei dacă o va face. A fost ultima dată când Tina și-a văzut fiica în viață. După moartea tragică a lui Sarah, mama și sora ei i-au luat telefonul și laptopul în speranța că vor găsi dovezi care să dovedească implicarea lui Ryan. Examinând mesajele, ei au descoperit numeroase schimburi între Sarah și James, discutând frecvent despre anumite medicamente, inclusiv anestezice și tranquilizante puternice. În ultimele 6 luni de viață, Sarah a încetat practic să mai apară la clinică, fiind în mare parte sub influența unor substanțe, iar James nu dorea ca alții să o vadă în acea stare. Între timp, el a continuat să finanțeze toate cheltuielile ei și să-i îndeplinească toate cererile, inclusiv medicamentele pe care le-a adus acasă pentru a o împiedica să-l părăsească. Sora lui Sarah a tipărit toate mesajele cu James care discutau despre substanțele controlate și le-a atașat la fotografiile pe care mama ei le făcuse acasă la Ryan în timpul vizitelor ei. I-a dus la poliție, cerând deschiderea unui dosar penal pentru vătămare intenționată cu deces. Deși dovezile erau circumstanțiale, acestea au determinat forțele de ordine să reexamineze circumstanțele morții lui Sarah. Pe 22 martie, Dr. James Ryan a fost arestat și acuzat în legătură cu moartea tânărului său partener. Deși a recunoscut că știa de dependența de droguri a lui Sarah, a susținut că a ținut situația sub control. James a spus că a încercat să o ajute să renunțe la obiceiurile ei periculoase,
administrându-i tratamente intravenoase pentru a preveni deshidratarea și încercând să ajusteze doza. Cu toate acestea, în acea noapte fatidică nu a reușit să intervină la timp. Pe data de 25 august 2023, James Ryan a fost condamnat pentru crimă de gradul 2, întrucât instanța a constatat că nu putea ignora consecințele grave și potențial fatale ale acțiunilor sale. El a fost găsit vinovat și de deținere ilegală a unei substanțe controlate. Ryan a fost condamnat la 45 de ani de închisoare, cu posibilitatea eliberării condiționate după ce a ispășit 30 de ani din pedeapsa sa. Vă mulțumim pentru vizionarea videoclipului. Sprijinul tău este esențial pentru mine și pentru creșterea canalului. Mă poți ajuta dând like, comentând și distribuind videoclipul. Implicarea ta chiar face diferența. Pe curând!